Petrecerea de nuntă a doi tineri din municipiul Drobeta, Turnu Severin, a fost ruinată după ce unul dintre nuntași a decis să facă o farsă cum că ar fi existat o bombă în incinta restaurantului, însă un apel la 112 a pus pe toată lumea în alertă. Dacă cu puțin timp în urmă a fost alertă cu bombă la Măciuca, unde a avut loc nunta lui George Simion, liderul AUR, un severinean s-a gândit să facă și el această farsă prietenului lui, în ziua nunții. Însă nu totul a mers conform planului în momentul în care unul dintre nuntași a sunat la 112 speriat de existența reală a unei bombe în incinta restaurantului. Poliția municipiului Drobeta, Turnu Severin, a fost sesizată prin apel la 112 de către un bărbat cu privire la faptul că un altul ar fi amplasat o bombă în baia sau în spatele instrumentelor muzicale din interiorul sălii de evenimente a unui restaurant din municipiul Drobeta, Turnu Severin. La fața locului s-au deplasat polițiști din cadrul Poliției Municipiului Drobeta Turnu Severin, împreună cu jandarmii a Inspectoratului de Jandarmi Județean Mehedinți, pompieri din cadrul Inspectoratului pentru Situații de Urgență Mehedinți și Brigada Antitero, care au procedat la evacuarea persoanelor care se aflau în incinta localului și asigurarea perimetrului. Ulterior s-a procedat la efectuarea de căutări în toate încăperile imobilului, parcarea interioară și autoturismele din zona restaurantului, nefiind identificate colete suspecte care să confirme sesizarea. Cercetările sunt continuate pentru identificarea apelantului și luarea măsurilor legale.